Bună, eu sunt Cati și astăzi facem un nou episod în care o să facem un slime cam așa. Uitați, este ca o cărcă de pâine și este foarte așa. Dacă mai țineți minte, n-am mai filmat mult timp, că n-am avut memorie, dar nu știu ce mi-a venit dacă am memorie. Și fac acest videoclip și vreau să vă spun. Mai am un canal, cati Ciobanu, da, și vă rog lăsați un like și aici și acolo și un coment tot aici și acolo și abonați-vă și aici și acolo, la cati Ciobanu. Așa, deci, pentru acest slime, așa, aveți nevoie de făină. Eu l-am într-o punguliță ca să nu mă stăresc. Făină și gel de duș. Și o cutiuță. Orice cutiuță. Borcanel, orice. Numai ca să poți să-i pui ceva peste ca să nu se usuce. Bun? Și cam așa arată. Poți să-l și colorezi. Este foarte așa, foarte moale, uitați. Așa. Tocmai vreau să-l colorez, dar m-am gândit, hai să fac un video așa, cu el alb. Și este foarte așa, cum vedeți, am un prosop pe mine de bucătărie, ca să nu mă mustăresc. Eu l-am făcut acum 5 minute și trebuie multă făină, foarte multă. Și mai mult, depinde cât vrei să faci. Mică se poate, dar trebuie să pui chiar multă făină. Și cam așa arată. Mă gândesc dacă pot să fac forme din el. Așa. Uitați, cam așa. Zici că este un slime, nu se lipește. În carte ți se lipește. Dă-l cu puțin, foarte puțin ulei. Așa, dacă nu, mai pune făină. Depinde. Cum vrei tu. Și am să mai fac videoclipuri. Nu mă las de niciun canal, nici de cati Ciobanu, nici de cati Caterina. Așa. Și YouTube, vorbesc cu YouTube-ul, nu cu voi, abonaților. YouTube vreau să spun că eu sunt cati Ciobanu. Ai văzut și tu. Deci, așa. Bine. Și cam atât cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Am mai spus chestia asta, dar nu mai trebuie să tac așa. Și